proiectele de interes național și local, cum este Spitalul Regional de Urgență, prin demersurile făcute de către Guvern și Ministerul Apărării Naționale, au fost semnate 2 hotărâri de Guvern, prin care acest teren trece din administrarea Ministerului Apărării Naționale în administrarea Consiliului Județean Cluj. Terenul rămâne în proprietate publică, pentru parte din teren s-a semnat protocolul de predare, urmează să finalizăm toate actele, așa cum spunea și domnul președinte al Consiliului Județean, prin auditare și a părții celelalte. Lucrările pe terenul predat pot începe și pentru început va fi prima cu organizarea împrejmuirilor. Dânsii vor beneficia de gardul care îl avem noi, unitatea, împrejmuirea de pe latura de est acestui teren. Urmează ca dânsii, pentru începerea organizării de șantier, să execute împrejmuirea pe latura de vest a terenului dânșilor. Sperăm să începem lucrările și să putem colabora bine aici. Nu suntem implicați politic, nici nu vrem să facem acest lucru, suntem implicați și noi prin predarea acestui amplasament și prin sprijinirea acestui obiectiv de interes local deosebit, care este Spitalul Regional de Urgență. Numele dumneavoastră și funcția, vă rugăm.